păcătuise înaintea lui Dumnezeu, Adame, unde ești? Nu spune Dumnezeu, Adame, vin mâine să te caut, poi mâine, nu. Adame, unde ești? Acum. Acum unde ești? Asta e problema. Femeile n-au vrut să facă o programare la Iisus. Dom'le, știi, Ioane sau Petru, care era acolo, hai pune o programare să venim cu copiii noștri la Iisus. Nu! Femeile l-au întâlnit pe Iisus, au spus, astăzi Iisus este la noi. Noi vrem să venim cu copiii la Iisus. Astăzi Dumnezeu este aici, ne vorbește nouă. Mâine nu se știe ceva. Mâine nu se știe dacă ne mai întâlnim. Cine are contractul ziua de mâine? Dacă are cineva contract. Dacă are undeva semnat. Asigurare de viață, da, poți să-ți faci. Să plătești bani mulți și să spui, dom'le, dacă mor, ia soția sau copiii, iau bani, dacă ai bani mulți. Dar contractul ziua de mâine nu are nimeni. De aceea Dumnezeu spune că astăzi, dacă auziți glasul, femeile au pus în practică ceea ce au găsit necesar. Atunci când l-au întâlnit pe Iisus, atunci când l-ai întâlnit pe Iisus, trebuie să te decizi, trebuie să iei hotărâre. Cea mai mare hotărâre din viața lor au luat-o femeile. Și au dus copiii la Iisus. Era lucrul cel mai de preț în viața unui părinte. Dacă ar fi să pui în balanță casa sau tot ceea ce ai, cu familia, cu copiii, spui, dom'le, lasă casa, dom'le, mă mut într-un bordei sau mă duc în chirie, dom'le, dar copiii să fie bine. Asta au făcut și femeile. Nu le-a interesat. Nu le-a interesat nici ce părere aveau ucenicii, ci ele au venit și au dat buzna și au vrut să ajungă în apropierea lui Iisus și să-și ducă planul la îndeplinire. Fă și tu lucrul acesta. Fă lucrul acesta. Dacă sunt lucruri în viața ta care te împiedică sau ți se pare că te împiedică să te apropii de Dumnezeu, te împiedică să te pocăiești, fă ce au făcut femeile. Dă buzna. Au dat buzna. Împinge lucrurile la o parte. Să nu te intereseze. Dacă vrei să-L ai pe Dumnezeu, nu te trebuie să te mai intereseze problemele vieții așa de mult.